când în sus și când în jos. Un cățel trecând pe acolo s-a oprit mirat în loc. Ah, ce mare dobitoc! Nu-l credeam așa de prost să ia în spate pe oricine. Ia stai, frate, că e rost să mă plimbe și pe mine. Cugetând așa, se trage în berăt să-și facă vânt, se pitește la pământ și deodată zdup îi sare bivolului în spinare. Ce s-a întâmplat pe urmă nu e greu de închipuit. Apucat cam fără veste, bivolul a tresărit. Dar apoi destul o clipă să se scuture și apoi să-l răstoarne, să-l ia în hoarne și cât colo să-l arunce ca pe o zreanță între foi. Ce-ai gândit oare, jabră? Au crezut că ei, că sunt mort? Coțofana treagă margă, pe spinare o suport, că mă apără de muște, de țânțar și de tăun și de alte spurcăciuni. Pe când tu, o taie proastă, cam ce slujbă poți să-mi faci? Nu mi-ar fi rușine mie de viței și de malaci, bivol mare și puternic, gospodar cu greutate, să te port degeaba în spate? Bravo!